Bună, eu sunt Adela de pe Vanilla Moonbooks și este timpul pentru o nouă videorecenzie. De data aceasta voi vorbi despre cartea Paper Towns de John Green. Este prima carte pe care John Green a scris-o și totodată ultima pe care o aveam de citit. O să spun că într-adevăr s-a văzut că a fost prima carte pe care John Green a scris-o. Mi-a și plăcut cel mai puțin dintre toate. Bine, e mult spus că mi-a plăcut cel mai puțin, având în vedere că le-am dat tuturor acestor cărți un rating maxim de 5 stele din 5 pe Goodreads. Cu toate acestea, mi-a luat destul de mult să intru în acțiunea cărții. Mi s-a părut că personajul principal din Paper Towns, și anume Quentin, seamănă foarte mult cu personajul principal din Jurnalul unui adolescent timid de Stephen Chbosky. În primul rând, amândoi sunt genul acela de adolescenți timizi, tăcuți, care stau deoparte, care ascultă și nu vorbesc prea mult și care nu iau viața așa în piept. Ca să nu deviez foarte mult de la subiect, am să încep prin a vă spune cam despre ce este vorba în Paper Towns și apoi o să vă spun ce mi-a plăcut mai exact și ce nu mi-a plăcut la această carte. Acțiunea din Paper Towns începe cu Quentin și Margot, vecini și prieteni foarte buni, aflându-se la joacă, au parte de un eveniment destul de șocant pentru vârsta lor și acest lucru le destramă oarecum prietenia. O descriere a acestei scene, care reprezintă de-abia prologul acestei cărți. Suntem readuși în prezent. Quentin și Margot nu își prea mai vorbesc. Margot a devenit între timp o fată foarte populară în liceu, pe când Quentin are câțiva prieteni foarte buni. Quentin este, bineînțeles, îndrăgostit de Margot încă de la început. Probabil aceste sentimente au debutat încă din copilărie. Mi se pare oarecum greu de crezut, având în vedere că cei doi nu au păstrat legătura, dar știm cu toții că ne putem atașa de persoane chiar dacă nu le cunoaștem foarte bine. Și, de fapt, pe parcursul cărții, Quentin o să-și dea seama că, de fapt, el nu o cunoștea pe Margot așa cum trebuia și totuși ținea la ea foarte mult. Intriga debutează cu o scenă în care Margot îi bate în geam lui Quentin, îl convinge să ia parte la planul ei de răzbunare. Este o aventură destul de nebunească și a fost foarte amuzantă. Quentin este foarte reticent în a se alătura aventurilor ei nebunești. În primul rând, el nu are mașină și o poate folosi doar pe a mamei lui atunci când aceasta nu o folosește. Întâmplarea face că, fiind în mijlocul nopții clar, mama lui nu are nevoie de ea. Așa că, în cele din urmă, se lasă convins, poate și datorită sentimentelor pe care le poartă lui Margot, și pornește cu ea în aventură. Nu știe foarte bine despre ce este vorba la început, își dă seama doar pe parcurs și nu vrea să dea înapoi. Totul începe cu o listă de cumpărături destul de ciudată, lucruri care sunt necesare parcelor pe care Margot vrea să le facă și cei doi au o noapte foarte specială. Quentin se simte foarte bine pentru că pentru prima dată are parte de o aventură, face ceva ieșit din comun, ceva ce poate în mod normal nu ar fi făcut. Problema este însă că a doua zi Margot nu mai vine la școală și Quentin este convins că acesta a lăsat niște piese de puzzle în urmă și de asemenea el crede că el este acela care trebuie să descifreze locația în care Margot se găsește. Este așadar o carte despre adolescență, o carte despre cunoașterea de sine, este o carte cu foarte multe metafore și plină de sentimente, așa cum ne-a obișnuit John Green până acum. Este clasica poveste de iubire pe care a folosit-o și în celelalte cărți ale lui, adolescenți atipici care se îndrăgostesc și concepțiile lor despre viață. Are oarecum și ceva mister, nu știm absolut deloc dacă Margot este în viață, dacă a fugit, dacă într-adevăr este ceva între ea și Quentin. Prin asta mă refer mai mult dacă ea ține la el, pentru că ne este foarte clar de la început că el ține la ea. Și totuși, de ce spun că nu mi-a plăcut atât de mult față de celelalte cărți ale sale? Poate pentru că am citit-o la foarte scurt timp după ce terminasem Jurnalul unui adolescent timid de Stephen Chbosky. De asemenea, a fost o asemănare foarte mare cu An Abundance of Catherine, tot de John Green.
Avem parte de road trip-ul acela specific american. Dacă în Paper Towns, Quentin și prietenii lui merg în căutarea lui Marco. În Abundance of Kathleen, Colin și prietenul lui pornesc în călătorie pentru ca acesta să își revină după despărțirea de o prietenă lui. Cred că m-aș fi așteptat la ceva mai deosebit, mai neîntâlnit până acum. Oarecum deja încep să am impresia că John Green scrie exact aceeași poveste. Cred că mi-aș fi dorit să descoper ceva cu totul deosebit, cu totul diferit de față de ce am mai scris, pentru că Paper Towns nu se asemănă numai cu cele două cărți pe care le-am menționat înainte, ci se mai asemănă și cu Looking for Alaska, prin faptul că Margo și Alaska sunt genul acela de fete care parcă nu știu ce vor, care fascinează pe toată lumea prin aerul lor misterios, genul acela de enigme feminine. Părea oarecum că Margo și Alaska ar fi chiar aceeași persoană. Vreau să vorbesc puțin despre personajele din Paper Towns. În primul rând, Margo, care deși nu a fost fizic prezentă în întreaga carte, ea a fost totuși prezentă în mintea lui Quentin și practic a fost alături de noi totodată. Se simte foarte mult influența pe care aceasta i-a lăsat-o lui Quentin. El este de fapt într-o luptă cu sine, nu știe pe care Margo a cunoscut-o, dacă ce știa el despre era Margo cea adevărată sau dacă pur și simplu nimeni nu o cunoștea de fapt pe Margo cum era ea cu adevărat. Nu înțelege deloc de ce a plecat. De foarte multe ori își pune întrebarea dacă ea într-adevăr a plecat sau dacă nu cumva s-ar fi sinucis. Și chiar dacă Margo nu este alături de el, reușește totuși să se apropie foarte mult de ea prin faptul că merge pe urmele ei, încearcă să-i analizeze indiciile pe care ea le-a lăsat în urmă și astfel parcă ajunge oarecum să o cunoască mai bine. Totuși, pe mine Margo m-a intrigat și m-a enervat în același timp. M-a intrigat prin personalitatea ei, prin felul ei de a gândi, prin modul în care își ia viața în piept și prin care spune gata, eu o să fac ce vreau, eu vreau să descoper cine sunt. Margo, în același timp, m-a enervat prin faptul că îl atrage pe Quentin, care era oarecum liniștit și la locul lui, îi tulbură oarecum existența, puțin nu îl bagă în seamă atâta timp, îl implică în planul ei măreț, chiar înainte să plece, îl lasă practic cu inima frântă și pentru asta eu nu am putut să o iert. Absolut tot romanul eram oarecum furioasă pe Quentin că s-a legat atât de mult de o persoană care nici măcar nu s-a gândit la el, care s-a jucat cu el și a plecat pur și simplu, fără o explicație, fără absolut nimic. Mi se pare că prin acest lucru Margo este foarte egoistă și Quentin de asemenea mi se pare oarecum un frăiruț. Îi înțeleg sentimentele, am empatizat cu el, doar că nu pot să fiu de acord cu deciziile pe care le-a luat. Cred că am avut cu adevărat ceva de învățat prin perspectiva pe care Quentin și Margo au asupra vieții. Aștept cu nerăbdare ca John Green să mai scrie o carte și sper totuși că va veni cu ceva total nou. Sper că dacă nu ați citit până acum nimic de John Green o să-i dați o șansă. Și în încheiere aș vrea să menționez că în descriere voi lăsa link la un chestionar pe care să-l completați, prin care aș vrea să mă ajutați să insist mai mult pe aspectele care vă plac la canalul meu de YouTube. Aș vrea să știu ce fel de videouri v-ar plăcea să vedeți mai mult sau dacă sunt categorii de videouri care nu v-au plăcut deloc. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și sper să-i dați o șansă lui John Green de acum înainte dacă nu ați făcut-o până acum. Și ne mai vedem. Pa, pa!